Hei, dragilor, sunt Raisa Ministar și o să facem un videoclip cu familia mea. Fetelor! Alex! Unde-i fratele tău? E la duș. E la duș, ca de obicei. M-a făcut frumos. Frumos. Bună, fetelor! Bună! Bine, bunii, eu o să trebuiască să plec. Bine, avem noi grijă de copii. Stai că mi-a scăpat. Da, stai că... Așa. Stați un pic, dragii mei, că am greșit ceva. Am greșit. Trebuia pe altcineva. Acum trebuie să mai văd dacă mai am un băiețel mic. Asta să n-am voie să-l iau. Îți mulțumește mult că l-ai salvat în cel mai uimitor mod posibil. A fost minunat! Desigur, eu sunt Halo, faceți cunoștință cu Cory. Și mă bucur să vă cunosc pe toți. Și noi. Eu sunt Far, iar ei sunt Bo, Barrett, Axel, Jaden și Piston. Noi suntem mici pompieri. Deci, sunteți aici în vizită? Nu, abia ne-am mutat aici. Zburăm prin oraș și facem cunoștință cu toată lumea. Care-i treaba, motorești? Wow, ai un difuzor incorporat? E ca megafonul lui Bo, doar că se aude mai tare. Păi, noi ne făceam exercițiile de salvare. Deci ar trebui să revenim la asta. Faceți exerciții de salvare? Mi-ar plăcea să fiu salvator. Păi pot. Definit. Ok, jucați-vă. Bucătar, veterinar, are o listă. Hei, ce fac liste? Păi dacă vă plac salvările, ce ați să vă alăturați? Nu se poate, serios? Nu știu dacă vom mai face salvare din vârful copacilor, dar stați pe aici dacă vreți. Vrem. Și ne vrem. Atunci să pornim, mici pompieri. Invers, de fapt. Eu sunt cel care spune asta. Trebuie să salvăm unicornii. Bun, trebuie să culegeți mere, pere. Nu, mere am cules. Am cules. Și vom lua unicornul. În timp ce Violet și Axel pregătesc echipamentul medical. În caz că sunt ceva rău de balsat. Un plan perfect. Arătați-le, fetelor, cum se face treaba pe aici. Pe aici. Pot să stau eu cu... Arătați-le, fetelor, copii. Nu începeți până nu se arată. Și regula este că găina care n-are un ou, aia va fi tăiată. Ce-ai făcut? Am mâncat și greșeala un ou. Mi s-a părut atât de frumos și lucios. Să iau și un ou. Lăsăm pe bunica. Pe bunicul. Pe bunic. E o găină sălbatică. Cum adică? Una care... Cele albastre le mai luăm noi. N-are ou. N-are. Bunico! Da! Unde? Ce stai pe? Asta e aici. Avem o găină care n-a făcut ou. Atunci o să o tăiem, o tăiem de pene. Îi scoatem pe, îi luăm penele și o facem carne. Carne? E delicată să pe prânare. Mi-am dat toate penele jos.
arde. Punem condimente. Nici eu nu. Oh, mi-a intrat din nou. Bă, de bunic. Puțin picant. Puțin ketchup. Și e gata de pus pe o farfurie. Copii, hai să facem mâncare! Mai târziu, colegi. Și unde stăm alea? Mai târziu, după masă, că mi-e foame. Ok. Ok, bunica. Ce s-a întâmplat? Nimica. Dar nu este foarte foame și nu este rău că n-am mâncat nimica. Vă dau eu acum mâncare. De o să vă săturați. Bine. Are una carne. Și cealaltă un cârnăcior. Să fii până la una țeapă. Da, și noi ce mâncăm? Ți-am adus și ouăle, bunică. Perfect, asta avem și ouă. Ouăle sunt mai bune. Ouăle sunt mai bune. Normal că sunt bune ouăle. Mie nu-mi place carnea de găină și mie nu-mi plac. Nu vreau cărnați. Nu spuneți bunicii fără găm. Nimic, am cam noi. Și nu am vrut să ia locul. Să-ți ia locul? Bun. Ați mâncat? Da, noi am mâncat ouăle și noi la fel tot. Bravo, copii, acum tu du-te și culege. Pere. Și mere. O fiure. Pere. Nu fura perele, Maron. Mă cheamă Alexandru. În fine. Bunico! Da! Am adus pere! Perfect! O să avem să le coacem, să facem o plăcintă cu pere. Duceți-vă la somn! Fetele! Hai, băieți! Să ne ducem și noi la somn nostru de după amiază. Bunicule, haide! Acum, bunica, acum. Hai,
să sculăm copii. Copii, sculați-vă! Începe târgul de copii. Ce târg? Sunt copii din partea orașului nostru. Trebuie să ieșiți. De să apară. Cam pe la ora asta vine. Încep să se adune. Era chiar acolo. Legendarul cuc cu greastă, cocoțat chiar pe sirenele mele. Wow, tată! Ai fotografiat o ridicolă de păsări care există! Era de vârsta ta. Ciocănitoarea cu cap roșu. Așa-i că e cioctastică. Bună asta, tată! Da, e cea mai rară pasăre din district. N-am văzut niciodată una. Dar aminte să-i fac poză. Poftim, ia aparatul meu. Poate tu ai mai mult noroc decât mine la plimbarea de azi. Wow! O cameră fără telefon? La ora. Și nu știu ce click, tată? O să-ți fac eu o poză cu ciocănitoarea aia roșie. Îți promit! Copii, haideți în casă, în curte. Bună, Nagi! Mai putem sta un pic. Nu, am zis în casă. Ești bine? A văzut cineva o pasăre mare neagră cu dânci albe și pene roșu pe cap? Posibil lovim fața unei cova. Pare că ești căutarea unui ciocănitor cu cap roșu. Cory este un guru al naturii. Așa ar spune el, pentru că știu totul despre natură. E locul meu preferat. Deci știi unde găsesc acea ciocănitoare? Păi, de obicei își fac cui până adâncul pădurii, iar noi trebuie să rămânem pe traseu. Dar nu știu niciodată cum vei vedea o Copii, haideți în casă. Copii, haideți în casă. Copii, haideți în casă. să fii mai exact. Pregătește-te să fii pozat. Așa-i de frumos. Ce? Știu că nu e nimic mai tare decât să vezi un grărușel, dar chiar trebuie să rămânem pe traseu. De ce e așa important să rămânem pe traseu? Oh, vai. Începem. Mă bucur că ai întrebat. Muzica, halo! Ce vă spun, ascultați, despre natură să învățați. Minunații puteți vedea și cum așa le puteți păstra. Până am fi părințeasă, hai să râd. Suntem în dormitor. Fetelor, haideți la cusculare. Seara. Ok. Nu pot să deschid ușa. Hai să încercăm pe cealaltă. Nu putem. Ajutați-ne și voi. Nu putem nici noi. Nu plângeți, nu plângeți, va fi totul bine. Acum trebuie să sperăm că nu vine la ora asta mama lor. Au, a venit. Bună, bună, veniți să iau copii. De ce nu se deschide ușa? Mamă, deschide ușa. Nu. No. Înțelegem perfect. Haideți să rămânem pe traseu, prieteni. Aceea e o ciocănitoare cu cap roșu? Așteaptă ciocănitoare! Ești un proboroboză! Răștelor, ați văzut o ciocănitoare mare neagră cu dânci albe și capul roșu? Uite cheia. Pot să fac un selfie cu ratele mele? Copii, stați un pic.
în baie. Să fie oare? Dar ce care cu caproșul? Urați-mi noroc, rățușe! Trebuie să-i fac o poză pentru tatăl meu! Oh, haideți cu mine, fac toți copiii. Cred că... Oh. Nu ne-a plăcut la bunii. Haideți, veniți cu noi. Putem să vă ducem la un loc unde sunt copii acolo și gen orfelinat. Da, la orfelinat vrea să zică mami. Bine. Hai să mâncăm ceva, cred că sunteți foarte încometați cu toții. Poza perfectă! Trebuie doar să fie un pic mai sus. Stai nemișcat, pe ciocolitoare mică. Să-mi iau cardul. Dar nu mai trebuie cardul. Haideți, copii. Nu vă fie teamă. O să fie totul bun. Vreți să ocupați voi dacă vreți masă. Mâncăm aici noi. Poftim, sorioară. Mulțumesc. Am găsit loc. Doar că de 3. Haideți, copii, comand eu. Vreau o surpriză. Surprizele lui mama mereu sunt cele mai bune. Ok? Vreau și un bubble tea, desigur. Ce e la bubble tea? Un fel de ceai. Ca un fel de ceai. Cu niște biluțe. Stați aici. Bubble tea noi vrem mauve, de fapt. Și noi eu vreau verde și eu galben. Bubble tea. Bubble tea. Bubble tea. Bubble tea. Lasă chestia. Nu că eu mi-l pun aici, nu mi-l dau așa. Trebuie să-l scoatem cumva pe par și să împiedicăm pietrele să distrugă habitatul ciocănitorilor. Cea mai rapidă cale Și mi-a luat și un pun paiul aici. Nu mai trebuie pai. Știu cine ne poate ajuta. Dar Aro, va trebui să-l aduci. Cum merge cu planul de salvare, prieteni? Rezistă, Bar! Am început operațiunea de salvare! Dar ce ne facem cu alunecarea de pietre? Am eu o idee. Deschide portbagajul. Semișuri de urgență. Ce-i de prietenul ăla de urgență? Aici era. Te folosim la stații pentru a ține stâncile. Dar cum putem să ții sub stânci de aici de sus? Cu ajutorul dronei mele, ce? Nu. Bună idee. Dar trebuie să ne sincronizăm perfect. V-am adus, puteți să vă serviți din ce vreți. Mă descurc, bă. Nicio grijă. L-am găsit pe prietenul. Yummy. Yum. Celelalte dirijabile de la școală nu mă vor crede. Ai fi venit atât de repede, baba. Uite care e planul, Bar. Halo și baba te vor trage în sus. Apoi Jaden va lansa plasa ca să oprească pietrele. Bine. Să pornim, mici pompieri. Denumiți mici pompieri. Haide, baba. Avem un camion de transportat. Mai vedeți ceva de aici? Noi nu. Ok, haideți să mergem. Haideți să mergem. Hai să vă luăm hainuțe. Tuturor. Mergem la mall. La mall? Da, la mall. La mall e mereu cel mai tare lucru. Dacă vreți, pot să vă duc și la spa. Noi vrem la spa. Oricum avem și o programare. Dar fără mască. O să întreb dacă au măști și chestii de ale de copii. Noi știm că n-au. Haideți. Nu vă fie frică. Oh, wow, ce frumos este. Foarte frumos. Acum, eu o să-mi fac... Noi nu vrem. Ok, dacă nu vreți, ok. Nu vă oblic.
Dă-mi aparatul. Ce? De ce? Să fie oare vânătoare cu capul roșu. Ia uite-te la asta. Așa că e fantastic? Chiar ești, Iulia. Chiar ești. Tare copii a fost. Acum vreți să vă iau hainuțe? Stați, că am zis că vă iau. Vreți o înghețată de fapt? Că mi-a scăpat. Eu vrem toți. Măcar știți voi băieții ce e înghețată? Da, știm. E mai la bunii. Dar meu mereu și sora mea. Da, că tu mă copiezi mereu. Da, cum place de zi. Pentru că suntem aproape gemene. La preferințe. Nu avem preferințe diferite. Da, doar că la păr. Un pic. Da, eu l-am mai scurt. Un pic. Eu mai lung și albastru. Da. Amândouă. Și mie și ție ne plac fluturii prieteniei și fluturii. Da, n-ați apățit. Eu mă cu bezele. Bezelele sunt gustoase. Voi ce arome vreți? Puneți-vă sunteți. Uite. Asta roz. Stați. Nu. Iar mă copiezi! Ce-i? O să ceresică. Noi n-am luat la fel. De repede? Bubble tea. Acum puteți merge în magazin să vă alegeți hăinuțe. Plătesc eu. Da. Și voi, fetelor. Ce tare! Și mi-a fost. Asta-i mărimea. Hai că noi avem două mărime aceeași, da, ai drept. Da! Eu sper să-mi găsesc o haină șmecheriță. Șmecheriță. Ia, uite ce haină mi-am găsit. Nu pot să cred că ne-a scăpat. Totul a decurs exact cum trebuie. Noi ne-am găsit. Băi, omule. Ok. Ok, că s-a plăcut. Așa e, piscopoață. Și încă ceva. Concertul lor se va ține. Știți bine, căci eu chiar vreau să-l văd. Acum vreau să pară un secret. Vedeți asta? De asta roșie. După A, B, C, D, F, G. Aici. Ca să știți și voi, e stricat. Știți? Și aici aici acolo. 2, Să găsească 1, un pian la care să cânte pe aici? De asta e luat pianului pe Kenny. și o tonă de bun. Pare rău. Eu doar Și ador să cristal. Vezi la pian foarte bine, piscopoață. Oh, mersi. Dar presupun că nu voi mai cânta din nou pentru o vreme.
Cum să nu? Căci lucrurile stricate se pot repara. Nu-ți clipi? Cred că putem repara pisicios de repede. Așa. Vom ajunge la timp și la concert. Da! Da! Mulțumesc, super! Vrei să luăm un telefon? Da! Poate primiți un telefon. Când ceva se strică, poate părea că nu va mai funcționa vreodată. Dar super pisicuțele știu că lucrurile se Vă iau eu telefoanele surpriză. Voi avem acolo un loc de joacă frumos de copilaș și puteți să vă jucați acolo. Nu e foarte mare. Dar nu contează chip. Nu e. Contează că puteți juca. Minutele o iau eu. Pentru băieței. Da, nouă ne place ăsta pentru că ne amintim de vară și ne place. Just see. Bagă hainele. Sticlada mea iau cu babele. Acum jucați-vă. Apărătorii nopții. Eroi pretutindeni, partea a treia. Acum hai să le luăm telefoane. Aveți 4 telefoane drăguțe. Desigur. În primul rând ăsta, o să-l iau. Pe ăsta îl mai iau. Și pe acesta, mai ales pe aceasta. Ok. O să strâng rufele. Am ceva timp. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și un subscribe pentru partea a doua. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și un subscribe.